Bine ai venit în seara asta. Bine te-am găsit, Mihaela, Am chiulit amândouă ieri când trebuia să ne întâlnim să vedem ce cu motive bine întemeiate. Da, și la mine. Nu știu la tine, dar și la mine. Am avut și eu, da, motive. Da, am avut împreună. Spune-ne astăzi despre ce vorbim, pentru că o să fie foarte interesant, cred. Depinde ce-mi spui. Ia să vedem. În seara asta, Mihaela, am venit să vorbesc despre ultima lună plină din acest an, din anul 2025, și nu va fi chiar o lună plină obișnuită, cum avem de fapt în fiecare an, va fi o super lună plină în zodia Gemenilor. Stai puțin, noi nu vedem luna plină dacă ne uităm pe cer acum, nu? Sunt numai nori și numai treburi. Încă nu este la faza de lună plină exactă, pentru că în data de 5 decembrie, undeva la 1 și 13 minute, deci noaptea între 4 spre 5 decembrie, noaptea atunci la 1, ora 1, va fi super lună plină. Și o putem vedea pe cer? Dacă este senin, da, se poate vedea pe cer. Da, la 1 am să pun alarma să mă trezesc să văd una fix, asta o să fac așa. Da. Până atunci, hai să vedem ce efect are sau ce se întâmplă. Da, de ce este și super lună? Face parte din seria celor 3 super luni pline care le-am avut anul acesta. Aceasta este ultima super lună plină. Dar nu nimic, vine alta la anul. La anul, în fiecare an, sigur. De ce este super lună plină? Pentru că acum, la faza asta, luna se află la perigeu. Perigeu, sună așa într-un anumit fel, da, mă gândeam la alt cuvânt. Și ce înseamnă perigeu? Perigeu este momentul în care luna se află cel mai aproape de pământ. Iar la apogeu luna se află la cea mai mare distanță, departe. Da, mai îndepărtată. Dar știi ce se spunea despre lună? Că este de fapt o navă extraterestră care este foarte bine camuflată și care ne supraveghează, așa, ne monitorizează, să vadă ce facem. Păi Eu m-am conspirat la fața asta, m-am gândit că o să știe și de câte ori am ieșit să iau până și nu prea mi-a convenit. Nici chiar așa, nici chiar atât de multe, totuși nu cred că știe, nu? Așa, da, deci și la urmă e o super lună. E o super lună, da, pentru că luna se află la perigeu și asta o face ca noi să o vedem foarte mare și foarte strălucitoare pe cer. Așa. Acum, ce înseamnă o lună plină din punct de vedere astrologic? Este un moment de finalitate, de închidere, de apogeu. Când luna, gata, devine rotundă, e plină. Și ce închidem capitole pe care le-am început acum 6 luni. În urmă cu 6 luni, la luna nouă din Gemeni, mai exact din 27 mai, când a fost lună nouă în Gemeni. Atunci, da, a fost o lună nouă în Gemeni cu ascendentul în Gemeni, era și Jupiter în Gemeni. Iar acum, la această lună plină în Gemeni, efectiv, da, culegem roadele, închidem capitole și vedem unde am ajuns. Da, știi ce mă sperie? Pe mine mă sperie faptul că e în Gemeni. Exact, da, pentru că știm despre Gemeni multe lucruri. Exact. De obicei, la luna plină, emoțiile noastre dau un clocot. Oamenii sunt mai nervoși, mai irascibili. Chiar avem parte de insomnie în jurul acestui moment de lună plină. Da, și acum fiind și în Gemeni, Gemenii sunt asociați cu energia mentală, cu comunicarea, da. Este o lună plină care ne predispune la agitație mentală foarte mare, multe drumuri, discuții, vești, deci și deja de astăzi chiar începe să se simtă această agitație mentală și în capul nostru, că o să fie așa o furtună în capul nostru. Da, vorbim de o lună plină în Gemeni într-un semn dual dublu, deci ne agită. Așa. Mentalul. E vorba despre mental, dar fiind lună plină, în Gemeni avem și moment de claritate, moment de revelație. Asta înseamnă că ce? Ne dăm seama ce spunem prea târziu? Sau? Ne prindem de un anumit moment, nu știu, avem o conștientizare. Luna plină în Gemeni, nu știu, aprinde așa un beculeț în capul nostru, referitor la un anumit domeniu din viața fiecăruia. Așa. Așa, mă gândeam mai departe să vedem, să analizez harta lunii pline în Gemeni. Da, te ascultăm cu drag. Da? Bun, deci am spus ce înseamnă luna plină, ce înseamnă Gemeni. Această lună plină în Gemeni are loc pe casa a 10-a, în harta momentului, chiar acolo în casa cea mai înaltă, casa carierei.
acolo se află luna, iar în opoziție, pentru că asta înseamnă lună plină, soarele în opoziție cu luna, în casa a patra avem soarele în Săgetător. Este o lună plină practic pe axa 4-10, o lună în care se pune accent între carieră versus familie. Iar acum această lună plină în Gemeni pe casa a 10-a aduce un moment de conștientizare a locului nostru profesional, a locului nostru în lume. Vedem în urma acestui an cam unde am ajuns din punct de vedere profesional, ce ne dorim pe mai departe și ce putem îmbunătăți. Ascendentul lunii pline în Gemeni este în Fecioară, ceea ce face ca nu știu, tot acest moment de lunație să fie foarte, foarte mental, pentru că și Fecioara este guvernată de planeta Mercur. Vom fi foarte critici, vom fi foarte perfecționiști și vom dori, nu știu, să despicăm acum firul în 4 la această lună plină. Energia Gemenilor știm că este duală, deci cumva cred că vom fi puși în situația de a alege între două variante, între planul A și planul B. Iar având ascendentul în Fecioară, da, deci vom diseca problema pe toate părțile până când cred că o să ne ia cu dureri de cap. Da, ce mai avem la această lună plină în Gemeni? Tot pe ascendent avem și nodul sud. De fapt, toată această lună plină, lunație, este foarte tensionată de axa destinului. În prezent... Asta ce înseamnă? Asta înseamnă că luna plină pe axa 4-10 formează o cruce mutabilă cu axa destinului, adică și este un aspect foarte tensionat. Sunt 4 quadraturi și 2 opoziții, așa sunt numite în astrologie, ceea ce înseamnă, da, un moment foarte important din punct de vedere al drumului pe care îl vom merge de acum înainte în ceea ce privește cariera. Nodul sud, fiind în Fecioară și pe casa 1, ne face să mergem în aceleași tipare, să rulăm, nu știu, în subconștientul nostru mereu și aceleași convingeri, iar nodul nord, care este direcția, destinul în Pești, ne arată că este cazul să ieșim din rutina zilnică, să ieșim din vechile tipare și vechiul mod de a face lucrurile mereu în același mod și de a ne îndrepta spre credință, de a ne urma calea sufletului, pentru că Peștii reprezintă sufletul, compasiunea, dar este un moment de răscruce, aș putea spune acum, în viața fiecăruia va fi pus așa, da, la o răscruce de drumuri. Încotro, mergi pe calea veche, fiind obișnuit cu obișnuințele tale, mă repet, de toate zilele, sau alegi să mergi pe o cale a sufletului. Tot în perioada asta plină de credință și de religie și ceea ce se întâmplă, da. Da, este un moment în care, practic, suntem puși la zid, așa, avem de ales varianta A sau varianta B. Fiecare va sta acum să cântărească bine ce are de făcut, pentru că dispozitorul lunii, Mercur, se află în prezent în Scorpion, iar în această hartă este pe casa a 3-a, pe casa comunicării. Mercur știm că abia a ieșit din retrogradare, deci cumva acum începem să punem toate piesele de puzzle la un loc. Mercur în Scorpion în continuare scormonește acolo după adevăr, după dreptate, este foarte suspicios și are o intuiție extraordinară, ceea ce și noi o să dorim să aflăm adevărul cu orice preț. Iar dispozitorul Soarelui, Jupiter, se află în Rac la această lună plină pe casa 11-a, fiind și el retrograd, și face un aspect foarte bun de trigon cu Mercur din Scorpion, formând aceste două, la fel, o piramidă pe semne de apă cu
Uranus, cu Saturn și cu Neptun din Pești. Cumva, chiar dacă simțim totuși atât de multă tensiune, pentru că, da, o să simțim parcă suntem strânși cu ușa, avem însă susținere și din partea Universului, primim și resurse să o scoatem cumva la capăt. Ideea este, da, să ne mișcăm, să nu stăm pe loc. Informațiile care pot apărea la această lună nouă în Gemeni pot fi surprinzătoare. Adică? Cu tentă de șoc. Pentru că Mercur în Scorpion pe casa a treia face o opoziție cu Uranus retrogradă din Taur. Asta se traduce, da, prin vești, surprize, informații neașteptate. Uranus este asociat cu neprevăzutul, cu doza de șoc și care pe moment, da, poate ne lasă cu gura căscată, însă în același timp are talentul de a ne schimba toată ideologia noastră de până acum, convingeri, păreri despre viață. Și toate astea la sfârșitul anului, adică nu ne dă deloc răgaz. Nu, da, chiar acum, în 5 decembrie, așa, încheiem anul apoteotic. Așa. Facem o mică pauză ca să ne tragem aerul și lucrării în luna decembrie. Dar despre bani ziceți ceva, despre lucrurile astea sau numai că trebuie să facem una și alta, să ne definim drumul, să... Acum, da, gândim mult la luna asta plină în Gemeni. Analizăm pe toate părțile. De fapt, dacă stau bine și mă gândesc, nici nu mă așteptam la altceva. Că e în Gemeni, asta e. Dar fiind, da, Gemenii sunt asociați și cu comerțul, sunt recunoscuți ca fiind cei mai mari afaceriști, deci așa. Poate, nu știu, primim așa, ne vine o idee minunată de a face bani. Ni se aprinde un bec. Ar fi super pentru că e sfârșitul de an și asta contează foarte mult. Bianca, te ascult în continuare cu ceea ce aveai să ne spui. Continuăm, da, cu luna plină în Gemeni, care va avea loc la gradul 13 Gemeni, în decanul lui Marte. Asta înseamnă că este o energie mentală foarte intensă, dar și cu tentă combativă. Marte aici adaugă dinamism, impulsivitate și o nevoie mare de acțiune. Pe când Soarele în Săgetător, la 13 grade, se află în decanul lunii, iar accentul acum se pune pe explorare, pe adevăr, pe sens, dar are și o componentă emoțională foarte puternică. În concluzie, mesajul lunii pline zice așa, că este un moment de clarificare și de lămurirea direcției profesionale, fiind pe casa a 10-a, dar și de ajustare a relațiilor și a modului în care comunicăm, Soarele fiind în casa a 4-a, pe casa familiei. Tensiunea dintre axa destinului Pești-Fecioară cu axa lunației Gemeni-Săgetător indică totuși o nevoie de echilibru între logică și intuiție, între detaliu și viziune. De aceea, da, este, cred, un moment în care, dacă simțim așa că o luăm la pădure, să încercăm să ne liniștim mintea cât putem. Uite acum momentul că nu știu ce se întâmplă aici, că mă audă foarte rău, sper să mă audă bine și ascultătorii, că dintr-o dată parcă lucrurile nu sunt cum trebuie să fie. Da, vezi, Mercur în opoziție cu Uranus, deja se simt tensiunile și neplăcerile privind și aparatura electronică și electrotehnică. Bun, în cazul ăsta eu am să tac din gură și să le spui ascultătorilor ce ne pregătim în repriza următoare după ce ascultăm o melodie. Sigur, continuăm cu previziuni pentru fiecare ascendent în parte, privind luna plină din Gemeni. Ce vine la fiecare? Să luăm o pauză de o melodie sau poți să spui deja? Putem lua o pauză, da. Ok. Nu prea sunt sigură că e totul în ordine, vorba ta, știi, de când cu luna nouă pe care... Luna plină, da. Așa, tu vrei să fie nouă, da. Care tot e nouă, da. Așa, deci cum e cu planetele astea? Ce mai spun în continuare pentru... Nu, ai spus pentru fiecare zodie. Da, pentru fiecare ascendent în parte. Acum să vedem mesajul lunii pline în Gemeni. Nu că aș fi înțeles foarte multe ce fac nebunele astea în zodia Gemenilor, dar să sperăm că va fi bine și că vom avea ce pune pe masă majoritatea noastră dacă e vorba de afaceri și că vom fi credincioși, așa cum se cade în ultima lună a anului în care mergem la biserică, măcar acum. Măcar acum, da. Măcar acum. Suntem mai cuminți, suntem mai buni, nu facem ce nu trebuie, măcar în teorie și după aceea liber, nu? Da, acum ne luminăm la cap cu această lună. În ianuarie, iartă-mă că te întreb, da. În ianuarie se prevede vreo schimbare, ceva, vine o altă planetă, mai... Da, din ianuarie, dar mai ales din februarie. Atunci o să da, avem un an 2026 complicat. Foarte interesant, nu complicat, total diferit, ceva nou, total nou, n-am mai trăit până acum.
Da, nu știu, parcă în fiecare an e ceva, Da, nu știi? dar la anul chiar va fi ceva Ba nou-nouț. sunt scăderile... De aceea acum, da, trebuie să închidem Reducere. capitole Da. de viață, gata, nu mai Austeritate suntem Da. în al 13-lea ceas, nu în al 12-lea, suntem în al 13-lea ceas la această lună plină în Gemeni. Bine, hai să vedem despre ce este vorba, pentru că suntem pe ultima parte a emisiunii, este ora 17:40. Vorbim despre, mai zi o dată, ca să înțelegem. Despre mesajul lunii pline în Gemeni pentru fiecare ascendent în parte și încep cu ascendentul în Berbec. Luna plină în Gemeni activează casa a treia, dar și casa a noua. Cu alte cuvinte, temele activate sunt legate de comunicare, studii, călătorii și schimb de idei. Acum berbecii vor simți nevoia, nu știu, să clarifice informații, să învețe ceva nou sau să ia decizii legate de drumuri, educație. Atenție însă la conflicte între ceea ce credeți dumneavoastră și ceea ce știți. Acum pentru berbeci este timpul să clarifice modul în care comunică și în crezurile lor. Drumurile sau, nu știu, studiile, proiectele intelectuale pot suferi modificări. Le recomand berbecilor să fie deschiși la idei noi, dar să evite conflictele verbale. Pentru ascendentul în Taur, luna plină în Gemeni are loc pe casa a doua. Temele puse în discuție la această lună sunt legate de bani, de resurse, intimitate și investiții. Taurii pot avea acum, nu știu, revelații financiare sau, nu știu, pot exista tensiuni într-o relație intimă cu un partener. Marte se află acolo pe casa 8-a. Cert este că relațiile și banii sunt în prim plan la această lună plină, pot negocia, pot afla, nu știu, o nouă sursă de venit sau un nou mod de a-și câștiga banii. Li se recomandă taurilor să comunice sincer și să nu ia decizii impulsive acum. Pentru ascendentul în Gemeni, bineînțeles, luna plină în Gemeni se petrece chiar pe casa întâi. Ei sunt vedetele acestui moment. Tema lunii pline vorbește despre identitate, relații și parteneriate. Este vorba despre dumneavoastră, dragi Gemeni. Pot simți acum o presiune să-și afirme independența, individualitatea, dar și relațiile lor cer un oarecare compromis. Li se recomandă, să aibă grijă la comunicare, pentru că Mercur este în opoziție cu Uranus. Per total, la această lună plină pentru Gemeni, li se recomandă să găsească un echilibru între independență, între ceea ce își doresc ei și compromis, relațiile cu ceilalți. Pentru ascendentul în Rac, această lună plină se petrece pe casa a 12. Este casa introspecției. Da, este un moment în care cei cu ascendentul în Rac au nevoie de odihnă, da, și de claritate. Dar pot apărea tensiuni la locul de muncă, pentru că soarele se află în Săgetător pe casa a 6-a. Deja au fost, acum trecem mai departe. Sau în rutina zilnică, luna plină acum scoate la suprafață niște obiceiuri toxice pe care le au cei cu ascendentul în Rac. Au nevoie de odihnă, cum am spus, de claritate și li se recomandă să evite supra-solicitarea și să acorde o atenție mai mare sănătății. Da, și de bani nimic. De bani nimic. Mai departe, o fi vreo zodie bine aspectată. Ascendentul în Taur, la ei este despre bani. Și ascendentul în Scorpion. Da. Știu câteva persoane care într-adevăr câștigă bine în zodia Taurului, sunt acestea. Ce să facem dacă ne-am născut în zodii greșite? Asta e. Și stăm și pe partea pământului. Recuperăm pe altă parte, da? Da, în dragoste. Nu? Deși nu spune nici asta. În fine, mai departe. Mai departe. Vine Leul. Ascendentul în Leu, luna plină în Gemeni se petrece pe casa a 11, pe casa prietenilor și a grupurilor din care fac parte, casa comunității. Tema sau temele pe care le pune în discuție această lună plină sunt legate de bani, de proiecte, de grup, de iubire și copii. În sfârșit, da. Leii pot avea acum parte de schimbări în cercul lor social sau în planurile de viitor. Leii conștientizează acum cam care sunt prietenii pe care îi mai vor în preajma lor și care nu. De asemenea, și relațiile romantice pot fi tensionate. Cert este că li se recomandă să fie flexibili în proiectele lor și deschiși la idei creative.
Pentru ascendentul în Fecioară, luna plină în Gemeni are loc pe casa a 10-a, exact cum este și momentul ascendentului de lună plină pe casa carierei. Acum, da, cei cu ascendentul în Fecioară au un moment de satisfacție, de plenitudine, coleg roadele din zona muncii sunt foarte bine văzuți, aspectați, deci numai de bine și da, pot lua decizii importante legate de carieră și de statutul lor social sau profesional. Cine știe, poate decid, nu știu, să se căsătorească sau invers, varianta cealaltă. Da. Pentru că vorbim de Gemeni, deci avem două planuri, cel puțin două planuri la dispoziție. Planul A și planul B. Așa. Pentru ascendentul în Balanță, luna plină în Gemeni se petrece pe casa a 9-a. Temele puse în discuție sunt legate de educație, de credințe și de comunicare. Cei cu ascendentul în Balanță pot avea acum revelații legate despre direcția în viață spre care vor să meargă sau ce studii să mai facă, ce cursuri să mai urmeze. Atenție însă și la conflictele în discuții, pentru că Marte pe casa a 3-a acolo aduce tensiuni verbale cu cei din jur. Li se recomandă să asculte înainte să reacționeze celor cu ascendentul în Balanță la această lună plină. Dar balanțele ascultă chiar prea mult, adică până ia o decizie trece trenul, băgăm într-o altă emisiune. Așa, Exact. deci la capitolul ascultare stau bine. Da. Pot avea revelații acum, da, despre credințe, despre educație și despre direcția spirituală. Așa. Li se aprinde un beculeț și lor. Pe ce au de făcut mai departe. Pentru ascendentul în Scorpion, luna plină se petrece pe casa 8-a, chiar pe casa Scorpionului, deci Scorpionii sunt obișnuiți cu intensitatea, acum vor avea parte, da, de o intensitate și mai mare. Temele legate de această lună plină sunt tema banilor, a resurselor comune pe care le au cu ceilalți și este vorba și despre intimitate, despre o relație intimă acolo. Ei pot renegocia acum sau pot face investiții serioase, pot închide un credit sau o datorie financiară. Luna plină, cert este că le aduce claritate în zona financiară, dar și într-o relație apropiată, intimă. Li se lămuresc ideile, să zic așa. Au de evitat însă riscurile prea mari și să păstreze discreția totuși. Pentru ascendentul în Săgetător, luna plină se petrece în casa a 7-a, în casa parteneriatelor, a colaborărilor, dar și a căsătoriei. Deci relațiile sunt în prim plan pentru cei cu ascendentul în Săgetător. Acum pot simți nevoia, nu știu, să-și afirme identitatea în cadrul relațiilor, însă și partenerul de viață, să zic, le cere foarte multă atenție. Uranus le aduce, da, schimbări în zona credințelor, a convingerilor. Trebuie acum cei cu ascendentul este indicat ca cei cu ascendentul în Săgetător să fie deschiși la dialog și la compromis. Vor vedea și ei, vor avea claritate cam ce parteneri vor păstra de acum înainte în viața lor sau ce colaborări. Anumite colaborări, da, se pot închide sau trece la pasul următor. Pentru ascendentul în Capricorn, luna plină în Gemeni se petrece pe casa muncii, a sănătății și a rutinei zilnice. Cei cu ascendentul în Capricorn, da, au nevoie de echilibru între muncă și odihnă, poate apărea o tensiune, nu știu, la serviciu sau o problemă de sănătate dacă exagerează cu munca. Au nevoie la această lună plină să-și organizeze timpul și să evite stresul. Fie, da, pot închide o colaborare la locul de muncă sau un serviciu unde lucrează. Pentru ascendentul în Vărsător, luna plină are loc pe casa 5-a, pe casa iubirii, a copiilor și a creativității. Temele aduse în prim plan de această lună plină sunt legate de copii, de tot ce am enumerat mai devreme și pot avea schimbări importante, da, în viața romantică, dar și în planurile lor de viitor. Pentru că Uranus, da, pe casa 9 le aduce idei noi despre sensul vieții. Acum li se recomandă totuși să investească și în proiecte care îi inspiră la această lună plină în Gemeni. Am ajuns și la ascendentul în Pești. Această lună plină în Gemeni se petrece pe casa a 4-a, pe casa familiei. Temele
puse în discuție sunt legate de familie. Cei cu ascendentul în pești iau decizii importante legate de casă sau și de statutul lor profesional. Posibil să simtă, nu știu, presiunea carierei versus obligațiile de acasă. Trebuie să găsească acum un echilibru. Cert este că sunt foarte implicați în toată zona asta de zona căminului, dar și a trecutului. Au nevoie, da, la această lună plină să găsească un echilibru între viața de familie și viața profesională și să evite conflictele cu autoritățile. Cam asta e cu luna plină în care nu e nouă, e veche de atâtea milioane de ani. Să spunem o concluzie. Hai cu luna plină în Gemeni, pentru că da, ne-a amestecat toate gândurile, toate ideile. Noi aici ne gândim la nas, exact. Că mă ajung și eu cu răceală în Deci ce trebuie să reținem, Mihaela, din toată această lună plină în Gemeni, că este un moment de adaptare forțată, ni se cere flexibilitate, adaptabilitate și deschiderea minții, da? Acum, la această lună plină, nimic nu va rămâne fix, totul se mișcă, pentru că avem acea cruce mutabilă, da? Deci vom simți dacă suntem trași în 4 direcții simultan. Între cine sunt eu, ce vreau în relații, ce înseamnă locul acasă pentru mine și ce fac profesional. Nici nu putem controla totul, sau cel puțin indicat este, da, să nu controlăm totul cu nodul sud în Fecioară și să ne lăsăm în voia curentului. Deci nu opunem rezistență la această lună plină. Mai pleacă nebuna asta? Pleacă, că doar cât crezi că ține, 2 zile. Deci tot ce am citit noi acum și tot ce am aflat e pentru 2 zile. E pentru 2 zile, atâta agitație pentru numai 2 zile, da. De mâine dimineață când ne vom trezi, luna deja va fi în Gemeni și să vezi tu atunci agitație mentală. Da, și când ne revenim la anul. Uite, ne revenim în weekend, când luna intră în rac și da, o să stăm așa mai mult pe acasă cu cei dragi. Un weekend de decembrie care se prefigurează a fi foarte minunat, așa cum